La primul meu video. Sunt Lordi3 și astăzi vă prezint un joc numit Clash of Clans. După cum am promis prietenilor mei, vă prezint și clanul, care este Zimbriro. Este foarte bun, este român, War, Frequent și Always, însă este închis din nefericire. Are 47 de membri, dar uitați-vă ce buni suntem. Și donează mult. Eu nu prea. Cel mai slab ar fi ăsta. Are un cannon de level 1 și restul nimic, care să fie defense. Vă prezint clan liderul, cel mai bun, boss. Uitați-vă ce village frumos. Are tot ce trebuie. Haide Tesla de 5, canonuri de 10, iar defensuri de 6, Asher Tower de 10 și restul de 9, și Wizard Tower de 5 și are golemul. Acum doresc să vă prezint un om bun și activ în același timp, Matica. Ziceți de nu, ăsta e village de boss. De 2, așa, mulți barbari, mulți arcași, mult elixir, un X-bow de level 1, încă unul, dar așa e foarte bun, donează mult. În următor video să vă arăt mai mulți player, dar acum să ne uităm la un atac de-a lui Matica. Vă las să-l vizionați. LOL, a omorât dragonul. Asher Queen e mort. Frumos atac, foarte frumos. Frumos atac. Tactică bună, ce să mai zici? Ei bine, ne vedem la următorul episod și atunci o să dau și live un atac. Încă mai am timp, 9 ore. La 10 o să dau un atac, o să-l vedeți și voi, evident. Și cam atât din primul episod. Vă pup și numai bine!